Înainte să-și desemneze candidații, PSD trebuie să facă curat în partid. Mai multe schimbări de președinți de organizații vor avea loc în această perioadă, după care se vor discuta și alegerile parlamentare. În perioada aceasta, bineînțeles că vom trece în termen foarte scurt și precis la verificarea fiecarei organizații în parte, încât să realizăm un program de măsuri cu toate problemele pe care le-am de rezolvat în teritoriu. Și aici o parte din ele le-am și rezolvat în perioada anterioară. În ședința de comitet executiv am nominalizat președinți interimari pentru unele organizații, în mod deosebit acolo unde primarii au câștigat alegerile, au devenit și președinți de organizație. Potrivit liderilor, până acum nici măcar cei doi candidați anunțați nu și-au depus candidatura. Vorbim de Victor Ponta și Ion Călinoiu, care vor deschide listele PSD. Acum suntem în faza de opțiuni. Acestea le inventariem, după care intrăm potrivit statutului, după o evaluare prealabilă, să vedem care e susținerea locală pentru fiecare cel care a optat și după ce aprobă comitetul executiv, vom stabili propunerile pe care le vom supune aprobării, le vom transmite pentru obținerea aprobării la organizația centrală. Cine și-a depus să obțină până în acest moment? Oficial nimeni. De când cine oficial? Păi avem până la sfârșitul lunii august să stabilim depunerea oficială a candidatelor. Un lucru este cert, liderul PSD Liviu Dragnea a transmis în teritoriu că nu va mai trimite niciun politician de la centru pentru a candida în Gorj. Temerea cea mare a primarilor era Mihnea Costoiu, care le-a fost băgat pe gât și în campania trecută.